Energia geotermală este o sursă termică regenerabilă care poate fi folosită cu succes pentru încălzirea și răcirea locuințelor. Dacă sunteți în căutarea celui mai ecologic sistem de încălzire și răcire a casei, atunci aceste pompe de căldură geotermale sunt cea mai înțeleaptă alegere. Pompa de căldură geotermală extrage energie din sol sau din apă. Ea poate fi montată fie cu un schimbător de căldură în sol, serpentină orizontală de suprafață, fie cu foraje verticale în sistem închis, fie în varianta deschisă apă-apă. Față de o pompă de căldură aer-apă, pompa geotermală nu mai este influențată de temperatură exterioară. Nu mai are limite de funcționare, practic, din punctul ăsta de vedere. Pompa geotermală e cel mai eficient sistem de încălzire, pentru că temperatura în sol sau în pânza freatică este stabilă în tot cursul anului. Și atunci coeficientul de performanță care exprimă eficiența pompei de căldură este maxim. Pot să ajung la un coeficient de performanță în jur de 5 sau chiar peste. Asta înseamnă consum 1 kW de energie electrică, produc 4-5 kW de energie termică. Alegerea celui mai potrivit tip de pompă de căldură se face în funcție de necesarul de energie termică al casei dumneavoastră, de instalația de încălzire existentă și de tipul de teren pe care se află proprietatea. În general, o pompă de căldură geotermală trebuie să fie luată în calcul din faza de proiectare. Pentru că în felul ăsta se pot gândi și spațiul tehnic în care se va monta, dar și zona de sursă a pompei de căldură efectivă, forajele. La această casă sunt sonde geotermale făcute, foraje la 100 de metri, în care avem acel schimbător de căldură. E puțin mai greu de făcut la o casă care e deja locuită, cu o curte amenajată, de-aia trebuie luată în calcul de la început. Temperaturile din aer fluctuează odată cu schimbarea anotimpurilor, însă temperaturile subterane nu se schimbă datorită proprietăților izolatoare ale pământului. Un sistem geotermal, care de obicei este format dintr-o unitate de manipulare interioară și un sistem îngropat de conducte, capitalizează aceste temperaturi constante pentru a furniza energie. Pompa de căldură asigură încălzirea în această casă, dar și răcirea. Răcirea se face în două moduri. Se poate face și prin pardoseală, dar se poate face prin ventiloconvectoare. Ce e specific la o pompă de căldură geotermală este că răcirea se poate face și în mod pasiv. Practic, utilizez temperatura din sol, pot să am 10 grade, să zicem, în pământ și într-o bună parte din an îmi este suficient acea temperatură ca să fac un mediu răcoros plăcut în casă. Practic, nu folosesc compresor decât când e foarte, foarte cald afară. Deși sunt echipamente complexe, aceste produse sunt create să ne facă viața mai ușoară și mai confortabilă. Nu necesită instalații complicate, reguli stricte de siguranță sau verificări regulate precum centralele pe gaz. Sistemul este compus din pompa de căldură geotermală. Avem un stocator utilizat pentru agent termic sau apă răcită în funcție de sezonul în care este utilizat. Avem un boiler de apă caldă menajeră care poate fi dimensionat în funcție de necesitățile proprietarilor și în funcție de numărul de grupuri sanitare. Și avem un modul de răcire pasiv-activ, care permite pompei de căldură să funcționeze fie în varianta în care ia doar temperatura solului pentru a face răcire, fie în varianta activă în care intervine și compresorul la temperaturi exterioare foarte ridicate. Meniul este extrem de intuitiv și de prietenos, oferind posibilitatea setării diferiților parametri, cum ar fi temperatura interioară, a apei calde menajere, setări pe fiecare zonă din casă sau a programării modului de vacanță. Automatizarea este foarte avansată, permite foarte multe scheme hidraulice și integrarea cu foarte multe alte elemente, adică poate să facă încălzire, răcire, apă caldă menajeră, poate să încălzească o piscină, putem integra o sursă adițională de energie care poate fi, nu știu, gaz, peleți, electric, poate fi integrată și cu un sistem de panouri fotovoltaice. Sistemele de încălzire și răcire geotermale au puține componente în mișcare, astfel încât acestea sunt foarte fiabile. Defecțiunile sunt rare și este necesară o întreținere minimă ce constă în curățarea filtrelor sistemului de aer și a buclei de apă datorită mineralelor și a sedimentelor ce se găsesc în apă.